SDM e locul de unde te poți aproviziona cu tot ce ai nevoie când vrei să construiești o casă sau să faci finisaje perfecte. La noi găsești totul de la fundație până la acoperiș, deoarece avem un portofoliu extrem de diversificat de produse și prețuri inegalabile. Ca totul să fie și mai ușor, oferim transport gratuit, astfel materialele de care ai nevoie să-ți fie mereu la îndemână. Ne găsești între Ania și Rodna pe strada principală la numărul 1498. Pentru alte informații apelați 0721 895 338. SDM. Pentru casa ta.